Se zice că pe vremuri, în niște ținuturi îndepărtate, trăia un bătrân juvergiu, care în orice întâmplare, și la bine și la greu, spunea: mare este Dumnezeu. Dar iată că în acea țară domnea un împărat păgân, crud și nemilos, și într-o zi aflase despre existența acestui bătrânel. La mine! Cum se poate așa ceva? În împărăția mea, altul imediat la mine și o să vedem cât de mare este Dumnezeul lui. Mare este Dumnezeu! O să vedem cât de mare este Dumnezeul tău! Dar tu cine ești? Un simplu țăran, curăț, bijuterii, coliere, inene... Mă întorc imediat! Voi arunca această piatră în apă și vom vedea cât de mare este acest Dumnezeu. Slugă, adu-mi lemn. Dau această cutie în care se află un lemn. În 3 zile să-mi aduc înapoi, cutia și inelul lustruite. Ai înțeles? Da. Bună seara! Bună seara! Auzi, Fanny, cu ce ocază te chema împărat ăla la el? M-a chemat că avea nevoie de răsuit un miner. Thank you.
bani, ai prins ceva? Da, un pește mic. Mare ești Dumnezeu. Las că pregătesc eu și fac cină de asta. Eu mă duc să mă strânesc inelul ăla. Ca transport, mare este Dumnezeu. Valeu, dar ce mă fac acum? Acum îi voi arăta împăratului cât de mare este Dumnezeu. Mare este Dumnezeu, împărat. Ori atât de mare să fie acel Dumnezeu? Sigur. Atunci acest mare Dumnezeu va fi și Dumnezeul meu. Și iată așa a înțeles împăratul cât de mare este Dumnezeu. Și cruzimea și duritatea lui de altă dată s-a transformat în bunătate și voieșie, pentru că acum îl cunoștea pe Dumnezeu și atotputernicia lui. Astfel s-a pocăit împăratul și tot regatul său. Mare este Dumnezeu! Acum, referindu-ne la noi, fiți de acord cu mine că simplul fapt că existăm e o minune și arată cât de mare este Dumnezeu. Ne mai vorbim de toate cazurile în care puteam muri, dar prin harul lui Dumnezeu trăim. Ne mai vorbim de bolile care El le-a scos în trupurile noastre, de toate lucrurile pe care le avem, de sănătate, familie, locuință și hrană. Mare este Dumnezeu, nu-i așa? În viața fiecăruia dintre noi Dumnezeu face minuni. Poate nu atât de vizibile ca în acest caz, dar trebuie să recunoaștem și să venim cu mulțumire înaintea lui Dumnezeu pentru tot, să-L glorificăm și să-L slăvim, căci mare este Dumnezeu.